Ce faceți voi? Alo! Băi, de ce vorbiți fără voi? Mă? Nu vi rușine, mă, să vă luați din mine. Că nu m-am dus la rebelion, că n-am avut... Bă, fătălăilor, vreți bani de rebelioane, mă? Bineînțeles, am Sara, să știe lumea spăzală. Bineînțeles, ia, vreți bani. Deci, fraierii vreau bani. Deci, vreau bani, le dau bani. Da. Fraierilor care sunteți fraieri, nu v-ar ajuta Dumnezeu în veci la toți dușmanii mei. Bă, fraierilor, eu când fac un pas, trebuie să faceți 100 să mă ajut. Nu vi rușine. Ha, vă trebuie bani. Vă dăm bani. Așa e pe sistem, da? Să vă dau câte un pic de valoare, ia. Mă aruncăm cu 100, încă 100. Na, de aici, na, ia, na, tu. Ne, păducioșilor care sunteți păducioși. Bineînțeles, oamenilor, în special să nu uităm noi niște treburi. Salut Zalău, în special, de rebelion, v-am sunat, bineînțeles, ca tătomul, am stat pe căsucă, nu-i probleme. Și acum seara pe sistem, da? Capone, pregătită Zalău, salut! Bineînțeles, cu cine ai venit? Sunt. Da? Da, păi spune-le la fraier să vadă că am mai prins în... Nu, fătălăilor. Aia n-a fost, ia, n-a fost cu mine că a fost răcit. Stai că le mai dau cu ce de valoare. Bineînțeles. Și? Rupem ceva? Rupe. Bineînțeles. De sară, mere la cluburi. Bineînțeles, acolo ne întâlnim, mai oameni, măi. Deci băgăm dedicații pentru cei mai grei oameni în seara asta. Bineînțeles, bineînțeles. Să nu-l uiți și pe tovarășul meu, pe... Îi dau nume sau îi dau? Îi dau nume. Pe voi cu halacul, salut! Te pup, voicule! Și la cine să mai dăm dedicații? La toată lumea. Băi, și să închinăm pentru tovarășii. Pentru tovarășii. Bineînțeles, pe oamenii mei de la Zalău, vă pup, să vă dea Dumnezeu sănătate și noroc. Vă salut. Vă pup.